Din ciclul Anilor pierduți. Reverie. O muzică divină prin aer plutește. Firul povestirii vântul îl despletește. E sufletul o liră, în cânt el crește. Ființa mea o cuprinde, cu ea se contopește. Iar sensul existenței în veci mi-o stăpânește. Căci muzica e muza-mi ce visul zămislește, ochiul cel tainic ce-n lăuntrul meu privește, glasul ce mă îndeamnă, gândul ce-mi șoptește. Pe acorduri de liră, hai spune, povestește.